Aurel și Emil Caran au fost săltați, joi dimineață, dintr-un restaurant aflat pe bulevardul Decebal din capitală. Interlopii erau la o petrecere cu manele într-un local pe bulevardul Decebal și nu mai plecau acasă. Mascații au intrat peste ei. Arestarea fraților Caran. Mascații și procurorii de IICOT au efectuat joi peste 80 de percheziții care îi vizează pe liderii clanului Carani, frații Răducanu Costel, Emil și Aurel. La data de 23 noiembrie 2023, polițiștii Direcției de Investigații Criminale din cadrul Inspectoratului General al Poliției Române, împreună cu procurorii Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism Structura Centrală, au pus în aplicare 84 de mandate de percheziție domiciliară în București și județele Ilfov, Dolj, Gorj, Timiș și Brăila. Într-o cauză privind săvârșirea infracțiunilor de constituirea unui grup infracțional organizat, camotă, șantaj, tentativă de omor, tulburarea ordinii și liniștii publice, proxenetism, spălarea banilor, dare și luare de mită, trafic de influență, organizarea ilegală a jocurilor de noroc, înșelăciune, fals în declarații, fals intelectual, uz de fals, conducerea unui vehicul fără permis de conducere și rele tratamente aplicate minorului, a anunțat de IICOT. Clanul Caran era specializat în comiterea de infracțiuni contra persoanei și contra patrimoniului. Din cercetările efectuate a rezultat că, începând cu luna septembrie 2020 și până în prezent, trei frați, în calitate de lideri decizionali, ar fi inițiat și constituit un grup infracțional bazat atât pe relații de rudenie, cât și prin afiliere sau alianțe, nași fiind, cumnați. Grupul era specializat în comiterea de infracțiuni contra persoanei și contra patrimoniului, în scopul impunerii în mediul infracțional al renumelui grupării infracționale, în detrimentul altor grupări infracționale, extinderii zonelor de influență, atât în București, cât și la nivelul întregii țări, precum și pentru extinderea activității infracționale în străinătate, prin sprijinirea unor grupări specializate în infracțiuni informatice.